Ce din Ungheni spun că aplică în fiecare an amenzi autorităților din Cornești. Să problema rău. Ia vă arat Cornești tău! Mă bate grijă lângă șorcul, zice eu. Mai este, credeți? Valea, tu ești de sticlă. Ce? Dă-i de la o parte când văd la televizor. Păi, Valera, în loc stai tolonit așa, mai gine mai ștac pe mine. Dar unde ai pornit? Unde? La prohoade. Unde? La cimitire, unde? Stop. Eu știu că tu n-ai dat subscribe și n-ai apăsat clopoțelul. Noi nu apăsăm play până și tu nu apeși subscribe. Noi timp avem. Când ai apăsat? Hai, privește. Și fel de prohoade, dar până și scoate paște. Păi tu serios ai ți-ai băut mințele cu tătul? S-o mânată-i paștele bălăjinilor pe 6, pe 7 și pe 8. Vane, dacă tu anul ăsta te duci la cimitir, apana viitor ați pregătesc eu pomenile în locul tău. Și cu o pomară mai mult ați și stai acasă. Și mine asta nu mă aranjează, că nu mai avem de plătit creditul. Și eu nu am de gând să plătesc singur. De la o parte că nu văd la televizor. Păi, adică cu mătra Galea o trămâs din Italia pomenii, tocmai din aprilie, tot panetone și eu să nu trec pe la morții ei? Tu te dișei. Auzi, dar nu-i nici boala asta încă mai este, ei nici nu a dispărut. Păi, părintele, eu spus că tot așa e normal. Oamenii n-ați între niciunul fără mască în cimitir. Mai ales că la magazinul ăsta bisericesc poți să iei și lumână și măști. Acum, să mai facă niște bani. Păi mai zăpășită-i de mult. Așa, cam așa asta nu încela. Eu n-am înțeles, voi vă duceți acolo la întâlnirea cu absolvenții sau la pomenit? Șchiloții ăștia s-a mie, anul trecut la Blajini am primit. Păi, Valera, tu oricum nu-i porță și mă enervez. Vorbe, că spune-te un lucru. Săptămâna asta, au lucrat cimitir? Lucrat. Dar săptămâna viitoare o și deschis porțile cimitir. Dar cum sunt și deschis? O și deschis. Dar săptămâna mai viitoare și? Da. Păi, Valera, nu întinde răzând, că și duci tu. Spui, spre oamenii ăștia la care n-ajungi nici, la care e gol aici. Pentru că voi nu puteți vă duci să aparte în zile diferite. Dar așa tăți grămadă, tăți odată la vorbită, știi? Te-ai dat cu un curta și mai mult jumătate acolo. Vin nu la pomenit, dar la dughit ca jitile, știi? Și l-a tăzit tot una când bine într-un stacan. Dar noi iubim, sama ora, el curăță, zacusim cu antibiotic, cu usturoi, da, zacusim. Și miesă cât mai intens, mâncare, cât mai multă, știi? Dar vine părinții și oameni buni, nu-i creștinești cu așa miesă întinsă. Dar singur când vede masa mai întinsă, nu numai o dată sfințești, dar de mai multe ori, cu 3 ore, și tot moaie, și râni, și-i udă tot, și-i udă tot dă, și-l mai cheamă și pe altul, zici că acolo e ghinișor. Dar dragi ăștia de copchie, ca preotul creștinul vine în sat, dar îi dă mânul cu boc, dar mai și leacă cercă-l fac așa. Dar oricum, cel mai important e rubla. Rubla, când o pui în pomenică, că așa în pomenică, așa se iasă, cum a svată, știi? Cât mai mult, așa și îi dai, ce la ori vine și de, dacă nu se vede, trebuie să deschizi, știi, cât mai mult. Și dacă nu dai mult, citește numai jumătate, ca așa. E că spune-te rog frumos, tu și te duci la cimitir? Cu autobusul, degeaba, așa? Dar nu, anul ăsta nu mai avea autobuz. Dar anul trecut erai fericit, că era degeaba, dar și te bucuri de degeaba, că e 3 lei economisări. Dar tu știi că și mașini vin ei. Și îi trăiesc, plătești, nu-ți pești, corect. E ca Valea, pentru ce s-o chinuit medic și la jumătate de an în urmă ca să te pună picioare? Pentru ce s-o chinuit? Că tu mai să te duci? Dar știi ce? Te duci că odată în an, numai odată în an să deschid porțile raiului și toate sufletele vin pe pământ, știi? Dar carantina e carantină, carantină la noi, carantină și la mine s-au fost. Au fost închis, poarta Sfânt Petru, gând pe șesă, hai, ce să spun pe om, bă, da, voi, da, știu, sejur plăcut. Dar tu vrei să te mai duci? Dar cum să nu mă duc dacă am pregătit pomene? Du-te. Du-te. Du-te în